Anul acesta, începând cu data de 3 iunie, Agenția Județeană pentru Ocuparea Forței de Muncă Dâmbovița primește documentele necesare pentru obținerea indemnizației de șomaj, iar din experiența ultimilor 2 ani se așteaptă la un exod de absolvenți. În 2014 și 2015, aproximativ 2300-2400 de tineri care au terminat liceul, școli de arte și meserii sau școli post-liceale și nu au mai urmat o formă superioară de învățământ, au solicitat ajutorul de șomaj. Pentru a beneficia de indemnizația de șomaj, absolvenții se pot înscrie în baza noastră de date, începând cu data de 3 iunie 2016, moment în care se termină sau data la care se termină oficial cursurile. De anul trecut au fost 2450 de absolvenți care s-au înscris în baza noastră de date. Cei aproximativ 2000 de absolvenți care sunt așteptați să depună documentele pentru șomaj la începutul acestei veri vor îngroșa rândurile celor peste 12.000 de șomeri care sunt în prezent în bazele Agenției Județene pentru Ocuparea Forței de Muncă Dâmbovița. Se pare însă că puțin dintre ei reușesc, după finalizarea perioadei în care primesc indemnizația de la stat, să-și găsească și un loc de muncă, fie pentru că nu au experiența necesară pe care angajatorii o solicită, fie pentru că piața forței de muncă nu oferă posturi vacante în domeniile în care tinerii au studiat. Cu toate acestea, reprezentanții instituțiilor în domeniul forței de muncă susțin că cine vrea să muncească își găsește de lucru fără probleme. Cei care doresc să lucreze își găsesc și loc de muncă, cu adevărat. Angajatorii care încadrează în muncă pe o perioadă nedeterminată absolvenții unor instituții de învățământ primesc lunar, timp de 12 luni, pentru fiecare absolvent încadrat, 500 de lei pentru absolvenții școlilor de arte și meserii, iar suma crește pentru cei care angajează absolvenți de învățământ post-liceal și absolvenți de învățământ superior. Pentru încadrarea absolvenților din rândul persoanelor cu handicap, sumele se acordă pentru o perioadă de 18 luni.